Salut! Suntem în Dragoste de la Gadget.ro și avem în față ZTE Axon Max. Câteva din specificațiile sale, faptul că vine cu un procesor Qualcomm Snapdragon 617 tip octa-core, cu Android Lollipop, cu interfața MIFI Volt 3.5, un display de 6 inch cu rezoluție Full HD, un Super AMOLED de 6 inch cu 1920x1080 pixel, 367 pixel per inch, camera principală 16 megapixel cu autofocus și LED flash, camera frontală de 13 megapixel, destul de mult senzori. Vine cu 3 GB de memorie RAM, 32 GB spațiu de stocare, USB Type-C la bază. Este un telefon ce are o baterie mare de 4140 mAh și are o grosime de doar 7.5 mm. Este foarte subțire, destul de subțire pentru cei 6 inch ai săi. Observați spatele curbat, cei 7.5 mm sunt atinși doar în zona centrală, marginile sunt ceva mai subțiri. Metal pe spate, piele în partea superioară și inferioară, la fel ca și la Axon Mini. Interfața asta mă lasă un pic rece. Sper că, bine, nu am testat un ZTE, dar presupun că permite instalarea unui launcher și fiecare își customizează Android-ul după gusturile sale. La fel ca și Axon Mini, și aici trebuie să fac considerarea că ZTE, din păcate, nu cred că va aduce acest produs în țara noastră, cel puțin până acum nu v-a adus decât modele low cost. Cine știe, poate 2016 ne aduce o surpriză pe vedere. În partea superioară avem jack-ul 3.5 mm, la bază portul USB Type-C, micro USB Type-C, în lateral dreapta power și grea volumului, în lateral stânga slotul pentru SIM și micro SD. Cam acestea ar fi primele impresii pentru ZTE Axon Max. Este interesant. Mie mi-amintește ca design de Huawei Mate 8. Înseamnă destul de mult cele două produse. Și ăsta este foarte bine finisat. Asta ar fi ideea de apreciat. Doar că, având un procesor Qualcomm Snapdragon 617, mai greu mai ales în zona mid-range, nu în zona de top. Mulțumesc pentru atenție, o zi cât mai frumoasă, la revedere!